din episoadele anterioare. La școală, nu? Să mă scrie. Ce să caut eu, mă, la școală? De-abia am terminat-o. Am venit să-mi ia permis. Ai fost surprins când voia să-i dai mită. M-am și speriat, credeam că ți-a plăcut că vând droguri. Sper că n-ascultați manele, că eu nu suport manelele deloc. Ce am pățit, doctore? Te-ai fost o perioadă inconștient, cum a fost și mama ta când te-a născut. Dăm bandajul jos, că mă duc la Iohannis. Vă întrebați ce mai face Dani Mocanu, a.k.a. Dănuțu? Este viu, este bine. În tot timpul în care nu a mai apărut pe YouTube, Dănuțu a luat permisul și este foarte fericit. Între timp, s-a hotărât să nu mai fie președinte, să renunțe la cariera asta, pentru că a vrut să facă ceva nou. Ia ghiciți, oare ce vrea să facă Dănuțu? Hai, salut! Hai zi, cât vrei pe ea? Păi asta e camera și eu am dat pe ea 60 de milioane, dar ți-o dau cu 50. Bosule, eu mă refer la cameră, nu la mașină. Nu, mă refer la cameră. Camera, atât am dat pe ea 60 de milioane și o dau cu 50. Să moară familia. Hai să întrebăm camera cu cine vrea să meargă, cu mine sau cu tine. Doamne, ce omule e nebunit? O vrei așa sau nu? Ia uși ce zice camera. Îl vrea pe Dănuțu. Cum o pornesc? Am pornit-o? Ce faceți, mă, tărivar, familia voastră? Bine v-a regăsit la un nou video chat. Ăsta, la un nou vlog. Hai să ne plimbăm puțin. Să moară, fam, nu mai am benzină. Voiam să zic că ne plimbăm pe jos, că e frumos să te plimbi pe jos, că e sănătos, e bine. Ce faceți, mă, vă pupă Dănuțul vostru? Care a pus, mă, strupă? Care a pus? Strupă, am ajuns acasă și am să vă arăt acum, să vă dezvălui marea mea avere pe care o țin în această servietă, seif, cum se numește ea. Ea, el, ce-o fi. Și o să deschid live cu voi. Pentru... Aha, a fost o glumă. Eu, de fapt, îmi țin bani în buzunar. Și acum o să vă arăt toată avea... Cum opresc camera asta? Trească familia mea, cum voi uita primul videoclip. Și dacă dați like, o să trească și familia voastră. Hai să vedem. Ce stați, Teo? Bă, Marise, hai bă să-mi editezi și mie primul clip. Am postat clipul pe YouTube acum câteva ore și să vedem câte vizionări avem. 2 vizionări și un like. În 4 ore. De ce? Cu ce am greșit? Tot ce am vrut a fost să fac și eu 20.000 de like-uri. Dacă nu fac 20.000 de like-uri... Salutări, cam atât a fost cu acest videoclip, sper că v-a plăcut. Faza de la final a fost intenționată deoarece vreau să vă spun ceva. Din păcate, anual, între 800.000 și 1.000.000 de persoane se sinucid, ceea ce nu este deloc ok. Dacă aveți o problemă, vă recomand să vorbiți cu familia, cu prietenii, să citiți pe internet, să căutați sfaturi, să mergeți la un psiholog. De exemplu, dacă îți desparte o fată de tine, pe care să zicem că ai iubit-o mult sau ai ținut mult la ea, nu e nevoie să te tai sau să-ți faci rău, pur și simplu îmbracă-te frumos, ieși în oraș și caută-ți altă fată, sau uite-te la seriale, fă ceva să uiți, apucă-te de sport, de fotbal, nu știu, chestii de genul ăsta, apucă-te de YouTube, de exemplu. Era și o vorbă, dacă vrei să câștigi ceva, trebuie să lupți, pentru că așa ai o șansă să câștigi acel ceva. Așa, dacă renunți din prima doar pentru că ți se pare greu sau imposibil, ai pierdut, pur și simplu, nu ai nicio șansă să câștigi. Nu am fost plătit să spun toate astea, le-am spus doar pentru că așa am vrut eu și sper că v-am încurajat măcar puțin. Dacă mai vreți clipuri cu Dani Mocanu, dați acolo un like, să facem 20.000 de like-uri, să fie și el fericit. Dați un follow pe Instagram dacă vreți. Nu știu, doar dacă vreți, nu vă oblig sau ceva. Eu m-am dus. Ciao.